Ucrainenii au doborât ieri toate rachetele supersonice Kinjal, pe care rușii le caracterizau drept de nedoborât, indestructibile, probabil cu rachete Patriot. Astfel se demonstrează că singura armă convențională indestructibilă rusească este, de fapt, vulnerabilă și poate fi anulată de prezența sistemelor Patriot pe teritoriul Ucrainei. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă au depășit cifra halucinantă de 200.000 de soldați, iar în partea dreaptă a ecranului găsiți și celelalte pierderi imense ale Rusiei în Ucraina, de la începutul invaziei din 24 februarie 2022 până la data de 17 mai 2023. Ziua 448 a războiului din Ucraina. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Rusia a desfășurat o altă lovitură cu drone și rachete la scară largă în noaptea de 15 spre 16 mai. Surse ucrainene au raportat că forțele ruse au lansat 6 rachete balistice, Kinjal, lansate aerian de către 6 avioane MiG-31 la Kiev, precum și 9 rachete de croazieră Kalibr, 10 rachete terestre S-400 și Iskander-M în alte zone din spatele frontului din Ucraina. Apărarea antiaeriană ucraineană a doborât toate rachetele, inclusiv toate cele 6 Kinjal, proclamate în mod repetat de forțele ruse ca fiind de neoprit, și 9 drone, inclusiv 6 drone iranene Shahed. Nu este clar ce sisteme au folosit ucrainenii pentru a doborî Kinjalul, dar oficialii ucraineni au atribuit anterior doborârea unei rachete Kinjal sistemului de apărare antiaeriană Patriot furnizat de SUA pe 4 mai. Comandantul forțelor comune ucrainene, generalul locotenent Serhii Naiev, a remarcat că lovitura cu rachete asupra Kievului este a 8-a în luna mai. Ministerul rus al apărării a susținut în special că una dintre rachetele Kinjal a lovit un sistem de apărare aeriană Patriot la Kiev. Un oficial al apărării american a declarat pentru CNN că sistemul Patriot probabil a suferit daune, dar nu a fost distrus în totalitate și că SUA încă evaluează amploarea pagubelor. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, forțele ruse au înregistrat câștiguri marginale în Bahmut începând cu 16 mai. Imaginile geolocalizate publicate pe 15 mai indică faptul că forțele ruse au înregistrat probabil câștiguri marginale în sud-vestul Bahmutului, de-a lungul drumului care duce la Kromove, imediat la vest de Bahmut. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a susținut pe 15 mai că luptătorii Wagner au avansat cu 220 de metri în Bahmut și că forțele ucrainene controlează în prezent 1,59 de kilometri pătrați în oraș. Surse ruse au susținut pe 15 și pe 16 mai că luptătorii Wagner au curățat mai multe zone contestate rămase în vestul Bahmutului și controlează cel puțin jumătate din aceste zone. Un proeminent blogger militar rus a susținut că luptătorii Wagner vor anunța probabil că au întrerupt ruta de la Bahmut la Kromove pe data de 15 mai. Surse ruse au susținut că forțele ruse au încercat fără succes să recâștige pozițiile pierdute lângă Bohdanivka, 6 km nord-vest de Bahmut, și Hrihorivka, 9 km nord-vest de Bahmut, pe 15 și 16 mai. Ministrul rus al apărării a susținut că unitățile de aviație ruse au distrus un pasaj superior lângă Ivanivske, 6 km vest de Bahmut, iar bloggerii ruși au susținut că forțele ucrainene au folosit podul pentru a transfera provizii și întăriri de-a lungul autostrăzii T-504, care duce la Bahmut. Statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au continuat operațiuni ofensive în Bahmut și au condus operațiuni ofensive fără succes lângă Ivanivske. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 16 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.